Cât de măreț e Dumnezeu, văd marea cu peleazuri grele, mă înalț pe munții de bazalt și îmi zboară gândul către stele, tot mai înalt. Ce împărat își duce oștirea spre un gigantic apogeu, acel ce a pus în goluri firea, acel ce a scris oricui menirea, mai mult decât nemărginirea, e Tatăl meu. Cât de demult e Dumnezeu, îi iau de pe Sinai ecouri, când glasul Domnului vorbea, iar Moise înaintea prin noburi și tremura. La tronul alb se strâng sfienic, voievozi de foc din Empireu, și heruvimii vin cu cernic, slăvind eternul vistiernic, și acest stăpân atotputernic e Tatăl meu. Cât de bun e Dumnezeu, chiar dacă stelele bătrâne, tot au o vreme când se aștern, dar cine în Iisus rămâne, e un fiu etern. Și în fața slavei sclipitoare, în ceasul lumii cel mai greu, când cei ce-au dat pe sfinți la fiare, vedeau o forță creatoare, eu voi șopti cu adorare, e Tatăl meu. Cum ai lăsat să se oprească floarea? Cum ai pierdut cununa ce-ai de sus? Cum poți păta cu pași murdari cărarea? Cât prețuiește în ochii tăi iertarea? Cât prețuiește jertfa lui Iisus? De dragul tău, înfiorând calvarul, Iisus pe cruce mâinile și-a pus. Cum poți uita cum a sorbit paharul? Cât prețuiesc în ochii tăi amarul și lacrima din ochii lui Iisus? Ce fericit erai când izbăvirea un cer de primăvară ți-a adus. Dar unde-i pacea și neprihănirea? Cât prețuiesc în ochii tăi iubirea și dulcea îmbrățișarea lui Iisus? Nu vezi pe dealuri cum se înalță zorii? Nu te gândești cu cine vei fi dus?